Cel mai urmărit român de pe TikTok, prima apariție la TV, celebrul șeptar, își spune povestea în exclusivitate, face senzație în online, doar că a ajuns cunoscut fără să știe cum a fost posibil așa ceva, vedem chiar acum. De unde e această colaborare, De Santo? Păi de unde? De la Craiova? Toată la Toată lumea îl urmărea și dorea să-l cunoască pe celebrul șeptar. Exact. De pe TikTok, Instagram, YouTube și tot. Toată lumea îl caută să se facă treaba asta cu Ți-ar sta bine. Dedicație. A făcut pentru o fată Ți-ar sta bine într-un macan și acum două zile chiar și-a luat macan. Fata respectivă. Nu cred. Hai să facem o dedicație că Ți-ar sta bine la Antena Stars. Stai, cum facem împreună. Hai sus așa în picioare. Așa. Gata. Dă-i. O da Ți-ar sta bine că e gay. Păta la Antena Stop. Păta cu nume e bine. Bun. Așa ceva. Dar spune-mi de unde ți-a venit această idee cu Ți-ar sta bine? Așa din capul meu m-a venit. Dar te gândeai că o să ai atât de mare succes? Și că o să devii viral pe TikTok? Nu mă gândeam. Dar îmi spunea lumea, bă, să ajungi. Dar nu credeai, nu? Bă, nu credeam. Spuneai de Santo că are o poveste impresionantă de viață, da. Nu? Atât el cât și ceilalți frați, sunt 10. Da, 10 frați. Mai multe detalii trebuie să vă dea Tony, fratele, unul din frați, că el știe mai multe. Eu doar este cel mai mare? Nu este cel mai mare. Sunt. Tu câți ani ai? 18 ani. Bă, de Ștefan, eu sunt frate, am 25 de ani. Mulți înainte. Ștefan l-a învățat chestia asta de pe drum să cântă gay. Mă înțelegi că îl opreau băieții pe drum și cântau, îi dădeau și lui câte 10 lei, 20 de lei acolo. Bă, am râs, dar talentați. Da. Talentați sunteți, n-ai cum. Dar spune-mi tău mult, voi sunteți cât 10 frați? Da, suntem 7 băieți și 3 fete. 7 băieți și 3 fete. Unde stați în Craiova? În Lăpuși. În Lăpuși. Da. Aveți casă, stați toți împreună sau? Nu, stăm într-o baracă, da. Dar vă ajută cineva? Eu știu, cum reușiți să vă întrețineți? Nu ajută nimeni. Eu și fratele mai ne ajutăm. Pe celălalt, noi îi ajutăm. Că noi mai producem, noi doi mai facem bani. Uh-huh. Dar uite că celălalt... simt pe el un pic mai emoționat, întreb pe tine. Unde și-a descoperit el talentul? Cum l-a descoperit? Când? Mai cântă gheul ăsta cineva din casă? Nu. Doar el, nu? El încearcă să imiteze. Eu și fratele m-au atât. Ia, hai să te auzim și pe tine. Păi da, Ți-ar sta bine, gay. Ce cam vorbești, pe deși cam pe acolo, e, să știi. Ce faceți? Unde munciți? Cum reușiți? Nu muncim nici, suntem pe la băieți. La microfon, te rog. Suntem pe la băieți. Deci cumva vă întrețineți așa de pe zi pe alta, nu prea...